În acest videoclip o să-ți prezint un material extrem de important care pe mine m-a ajutat foarte mult în conștientizarea fricilor pe care le aveam și m-a ajutat să trec la acțiune pentru a merge către viața pe care mi-o doresc cu adevărat. Nu uita că am început această serie acum 5 videoclipuri, deci dacă ești curios să vezi ce am vorbit și în cele anterioare, ele sunt doar la un click distanță. 9. Moartea ne omoară o singură dată. Fricile în fiecare zi. Aici nu vreau să țin neapărat un speech motivațional clișeic în care să-ți spun să mergi către fricile tale căci așa le vei învinge. Nu, însă o să-ți dau la final și o soluție practică pentru a scăpa de frici și cred că inclusiv acolo vei avea o revelație. Deci, cel mai bine ar fi să parcurgi întreg materialul ca totul să aibă logică. Și nu uita, dacă îți place ceea ce fac, ajută-mă și tu cu un like și un subscribe, pentru că vreau să ajungă informația asta la cât mai multe persoane și doar așa funcționează algoritmul YouTube pentru promovare. Mulțumesc! Acest clip vreau să fie mai profund, vreau să-ți dau de gândit să te întorci în trecut, pentru că de acolo provin majoritatea fricilor, convingerilor și credințelor noastre, din trecut, mai exact din copilăria noastră. Copilăria, adică acel moment din viața noastră când noi nu suntem niște ființe raționale, nici pe departe, ci doar niște mici bureți care absorb orice informație și o interiorizează, o duc în subconștient, fie ea pozitivă sau negativă. Cu alte cuvinte, există foarte multă emoție și foarte puțină rațiune când noi suntem copii. Acum, te-ai întrebat vreodată de unde provine acest refuz de a încerca să te ridici chiar dacă ai căzut sau acest refuz de a nu încerca deloc pentru că s-ar putea să dai greș? De unde provine impulsul acesta de a acționa defensiv? Cine, cum și de ce ne-a format o repulsie, o fugă de aceste căderi care nu reprezintă o situație atât de terifiantă precum credem mulți dintre noi? De ce dacă eu ți-aș spune că o căzătură sau o situație nouă cu care tu nu ești obișnuit este o oportunitate pentru tine să te ridici mai puternic și să înveți cum să acționezi pe viitor, tu nu mă vei asculta și vei fi blocat de frică și de anumite gânduri care spun pe masă doar ce se va întâmpla rău dacă vei merge către necunoscut? De exemplu, știai că printre fricile cele mai mari ale oamenilor se numără frica de a vorbi în public și frica de eșec? Fricile cele mai mari, adică cele care ne paralizează pur și simplu dacă suntem puși față în față cu ele, sau cele pe care pur și simplu le evităm de teama ce? Nu investim din teama din ce teamă. Nu pornim o afacere de frica din ce frică. Nu punem o întrebare când nu înțelegem ceva din teama ce? Nu vorbim cu o tipă super mișto din frica din ce frică? Nu ne expunem punctul de vedere într-o ședință din teama... din ce teamă? Ți-ai pus vreodată întrebările astea? Cine ne-a repetat pe pilot automat în copilăria noastră că nu e bine să greșești? Și chiar ne-a pedepsit când îndrăzneam să nu fim perfect sau să nu ne ridicăm la înălțimea altora sau la înălțimea unor standarde pe care nu noi ni le stabileam? Cine ne compara de fiecare dată când nu ne ridicam la standardele lor? Nu o să-ți răspund eu, pentru că nu acesta este scopul clipului. Asta ar fi, să zicem, tema ta de gândire. Și crede-mă că aceste întrebări sunt mult mai importante decât realizezi pe moment. Le-am pus cu un scop foarte clar. Trebuie să pui stop și să te gândești tu, să te concentrezi și să încerci să-ți aduci aminte răspunsul la fiecare întrebare. Nu vreau totuși ca după ce găsești răspunsurile de care ai nevoie, pentru că sunt sigur că ai nevoie de ele, să blamezi, să înjuri, să te cerți sau să nu mai vorbești niciodată cu persoanele în cauză. Nu, asta nu te va ajuta. Trebuie să conștientizezi că au vrut ce a fost mai bine pentru tine și au făcut ce le-a stat în putință să te educe cât mai bine, cu informațiile pe care le aveau, desigur. Ce vreau să reții este că multe dintre fricile, convingerile și credințele noastre nu sunt formate prin experiență personală. Ce înseamnă asta? Înseamnă că noi nu ne-am lovit în trecut de lucruri pe care acum îl percepem și subliniez percepem amenințător, ci îl asociem inconștient cu alte traume din trecut care nu trebuie să fie neapărat asemănătoare cu ceea ce ne sperie în prezent. Și asta pentru că altcineva a plantat în subconștientul nostru starea de frică, altcineva a plantat în subconștientul nostru pedeapsa sau mustrarea după o încercare eșuată, altcineva a plantat în subconștientul nostru asocierea dintre ratare și pedeapsă sau, dacă vrei, asocierea dintre stimul și răspuns. Pentru că atunci când eram copii, noi nu cunoșteam eșecul, noi nu cunoșteam că urmează ceva rău după ceva ce n-am executat bine din prima.
pur și simplu încercam de oricâte ori era necesar, pentru că știam că asta e procesul, sau mai bine zis, nu cunoșteam că ar fi un lucru rău să nu reușim de la prima încercare. Atunci când am învățat să mergem, pur și simplu nu ne-a ieșit din prima. Mersul cu bicicleta nu ne-a ieșit din prima. Primele litere și cifre la școală nu ne-au ieșit din prima. Un calcul matematic simplu nu ne-a ieșit din prima. Și totul era ok. Toată lumea știa că asta face parte din proces. Dar pe măsură ce am crescut, cineva a început să vrea tot mai mult de la noi, să nu mai aibă aceeași toleranță și răbdare la greșelile pe care le facem și să aibă impresia că am greșit de suficiente ori în acei câțiva ani de viață și ar trebui să fim oarecum perfecți de acolo înainte. Și din acel punct începe asocierea noastră inconștientă, și subliniez inconștientă, între greșeală și durere, asociere care ne însoțește fără să ne dăm seama toată viața. Acum gândește-te, dacă am acționat la fel și în relațiile noastre, dacă noi, ca băieți, la primul refuz am încetat să mai abordăm orice altă persoană și astfel să ne condamnăm la o viață singuratică, cum ar arăta totul? Dar totuși, trecem peste această frică pentru că nevoia de conexiune și reproducere este una primordială pentru noi oamenii și nu numai. Oricum, mulți dintre noi trăim cu frica asta de a o lua de la capăt fără să ne dăm seama și ajungem să ne mulțumim cu un potențial din multe puncte de vedere mult sub nivelul nostru și să ne plafonăm la un anumit nivel. Așa că pe final vreau să te gândești la ce am vorbit în acest videoclip și spune-mi în comentarii dacă ai avut vreun moment de conștientizare, vreun moment aha. A da, era să uit, soluția practică. Încearcă următorul lucru. Notează pe o foaie frica ta și apoi întreabă-te și pune pe foaie care este cel mai rău lucru care se poate întâmpla. Apoi fă un plan cu pași concreți pe care să implementezi pentru a evita să se întâmple sau să tratezi dacă totuși s-a întâmplat. Dacă faci acest exercițiu, îți vei da seama că totul depinde de tine, pentru că cel mai probabil acțiunile pe care le vei lua și le vei scrie pe foaie pentru a evita sau pentru a trata vor fi la persoana întâi și aceste acțiuni le vei scrie fără să te gândești conștient că soluția e la tine, ci vei conștientiza abia după. Sper că te-am ajutat și cu acest videoclip, iar tu dacă îți dorești mai multă educație, găsești o grămadă de linkuri în descriere.